ce obiceiuri se mai păstrează, ați văzut și dumneavoastră. Dar, sincer, Paștele nu ar prea mai fi Paște dacă nu am și gătit ceva. Așa că am invitat o bănățeancă și o maramureșancă, amândouă frumoase și talentate, ca să ne gătească ceva de Paște. Așa că mă grăbesc să mă duc, am ce-au pregătit. Bine ai venit, ai venit la ajutor, cred că. Ce ajutor? N-ați gătit până acum? Păi noi am venit mai devreme în bucătărie și cred că ne-am apucat mult mai repede ca să terminăm treaba, că altfel ne prind Paștile cu mâncarea nefăcută. Păi știi ce? Eu mi-au microfonul, că la asta mă pricep cel mai bine și vă veghez așa ca să văd cum faceți mâncarea. Stau așa deoparte, un observator și mă uit eu cum faceți mâncarea, da? Întreabă-ne mai întâi ce gătim de Paști. Dar ce gătiți? Chiar, ce gătiți? Păi, Mariana, împreună cu mine, văd că are ouă. s-a hotărât să vopsim. Draga mea, în coș de ceapă, tradițional ca la Maramureș, sănătos 100%. Adică astea ce le-ați spus pe aici? Pentru că focul deja arde, evident că am pregătit deja să înceapă să fiarbă apa, în care vom pune oțet și sare. Și vom aranja ouăle noastre frumos, foarte frumos, cu flori și frunze care de-abia au dat, acum așa, un verzit de primăvară, un trifoi cu 3 foi, da, le vom pune în apa care fierbe cu coș de ceapă. Eu sincer mă bucur cel mai mult că m-ați primit cu foc numai pot de frig, sincer. Am crezut că a venit primăvara, dar n-a prea venit, e cam frig afară, așa că mă bucur că e cam călduț aici. Sunteți niște gazde de primitoare, după cum văd. Vreau să văd și eu, cum faci ouul ăsta și ce-i cu ștrimful? Păi, nu va sta niciodată ou, nu va fierbe fără această minunată protecție. Nu știu pe vremuri bunica în ce fierbea. Că și înainte bunica avea ștrimf. Ce, n-aveau ștrimf? Aveau, dăm voie să aveau din aia ștrimf, din aia patent și cred că nu se puteau lipi. Cum ștrimf patent? Din aia scurți așa cu elastic, cu poșvartier, cum se cheamă? Așa. Să știi că mi-aduc aminte că și străbunica mea avea din aia. Bineînțeles, toate bunicile aveau așa. Și acum ce facem? Nu vrei să te ajut și eu? Nu, draga mea. Uite, aici a ieșit trifoiul, pe partea asta altă frunza de... Dacă nu ai trifoi, ai pătrunjel, ai mărar. Te rog să-mi dai voie să te ajut și numai două frunze pui. Păi nu mai multe, că va fi prea încărcat oul nostru. Înțelegi? Maria, dragă, uite, așa lucrăm, pac, repede, că altfel ne prind Sfintele Paști. Repede. E foarte rapidă, Mariana. Uneltele din dotare și am cam terminat cu un ou ușor, da? Așa, și acum așa le facem pe toate, da? Le punem deocamdată aici și după ce sunt gata, fuga le aranjăm frumos în oală. Dar ce-ați făcut până am venit eu decât cozonacul și cu ăsta? Am pus cojile de ceapă un pic la fiert ca să... Avem timp să le fierbem ouăle, să fiarbă bine, să se roșească. Am tot colindat în țară. Așa, și am făcut cozonacul și la cozonac se, cum să zic, procedeul e mult mai... Da. Aha, dar văd eu cu ceva cinstit pe aici. Stai să vadă și telespectatorii de ce ați făcut atât de repede treaba. Încă nu ne-am cinstit. Nu v-ați cinstit? Bineînțeles. Eu am crezut că dacă e aici pe masă... L-am pus acolo, l-am pregătit ca să vină oaspeții, uite, să vii tu, să vină... Mai avem oaspeți de venit. Da. Sigur. Dar eu sunt ăla important, da? Ar fi trebuit să fie gata treaba, știi? Păi asta zic și eu, am crezut, mamă, mă duc. Între timp, până Mariana face ouăle, eu am pregătit niște ingrediente pentru un desert. Și care se numește cum? Lapte de pasăre. Doamne, n-am mai auzit așa ceva. Cum vine asta, lapte de pasăre? Ce, pasărea face lapte? Da. Am ieșit afară. Voi ați am chemat păsările în grădină, le-am mulți. Ați mulți păsări? E bun. Pe vremea copilăriei mele era un desert foarte rapid de făcut și delicios. Dar e costisitor? Nu e costisitor adică deloc. Eu ca neștiutoare e vorba pot de... să-l fac. Avem aici 3 ouă,
1 litru de lapte. Să le arătăm. 3 ouă. Să știți Da. noastră rețeta. 1 litru de lapte care e pus deja la fiert. Avem făină, avem un pic de sare, că de obicei poate să fie și desert și trebuie un pic de sare. Da. Așa, avem zahăr și vom proceda în felul următor. Ia să vedem. Spargem ouăle. Spargem ouăle și le separăm. Deci separăm gălbenușul de albuș. De albuș. Mari, tu Așa. dai bătaie aici. Da, da. Muncesc. Să-mi spui Cu drag. dacă te ajut. Că eu m-am Mulțumesc. oferit. Mulțumesc. Știu că n-ai nevoie, Sper dar să fiu zi găzdoaie să și fiu. eu. Cu toată modestia noastră, noi suntem foarte bune gospodine. Păi de-aia am și ales o maramureșancă și o bănățancă. Să fie așa din mai multe zone ale țării, să vedem cam ce obiceiuri se practică. Am fost în Mehedinți, în Banat. Iată, acum vreau să văd cum roșește ouăle o maramureșancă, da? Așa Cum eu gătește obișnuiesc o să pun bănățancă. ghioșile de ou, le bag în foc. Hai. Așa că... Ajut și eu la ceva? Nu, mă descurc. Numai e E cam ceva, greu eu de fac pe deschis. pas. E cam greu de deschis cuptorul, dar ne descurcăm. Așa. De ce îndemânatică e Mari? Acum Da. vom lua telul și batem spuma. Ah. Facem spumă, că se întărește bine, bine, bine de tot. Și o vom pune peste lapte să fiarbă. Punem Spuma peste lapte, da. Pe cuvânt că la mine în Mehedinți, de unde sunt eu, nu am auzit de rețeta E asta un de desert lapte de foarte, pasăre. foarte bun. De-abia aștept să mănânc. Mie îmi place și familiei mele, la toți le place. Îți făcea bunica în copilărie, Maria? Bunica mea, îmi făcea maica mea, încă ne mai face și soacra mea când mergem acasă și acum. Deci ne place foarte mult Mari, acest desert. la tine se face lapte de pasăre. Nu se face, draga mea, lapte de pasăre. La Paști sunt ouăle roșii, pasca, cozonacul, mielul. Păi uite cum am făcut și noi cozonac. Da, dar la noi în Banat se mai face și ceva dulce și noi am ales laptele de pasăre. Bănățenii sunt mai făloși, așa, din fire. Știi cum se mai zice? făloși. De asta Și am vor să fie mai conviețuiesc cu ei. presus. Da, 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 da. Hai că o ducem bine în Banat, trebuie să recunoaștem, nu? Foarte bine, draga Dacă mea. n-ați duce-o bine, n-ați fi venit să rămâneți aici. Corect, corect. Râd și colegii mei. Păi ei sunt bănățeni, de aia. Uite ce fain s-a făcut. Spumă, Sigur spumă. că da, se face. Dar nu spuma, puneți se zahăr întărește. acum? Nu. Nu? Zahăr nu se pune în spuma asta. Lăsăm așa. Spuma numai așa o fierbem și o punem deasupra. Da. Dragă Dar, Luminița, vreau da. să spun de un obicei de Paști. Te rog, mai ai știi că- materie primă? Să știi că mămuca și cu mama bună, adică bunica mea, îmi condeau ouăle în Vinerea Mare și noi copiii așteptam cu nerăbdare dimineața de Paști. Dacă ai să mă întreb de ce, De ce? mergeam în chez. În ce? În chez, T-E-Z, tez. Tez? Ce înseamnă asta? Nu știu. Păi mama bună îmi țesea Ce bine arată. în chiară traistă maramureșană, dar trăistucă din aceea mică, în dimineața de Am Paști. văzut eu o traistă pe aici. Ai traista ta, nu? Ai Traista venit cu mea, traista. da. Și nu crezi, mergeam dimineața să strângem cât mai multe ouă de la casă la casă. Oh, ce frumos. Bărbatul casei este așteptat de la înviere să vină și copilașii atunci în dimineața de Paști, merg de la o casă la alta să colecteze cât mai multe ouă. Evident că eu și fratele meu când ajungeam eram pe jumătate sparte cele din trăistucă. Era o concurență care strânge mai Păi multe. alergați, nu? Pe evident. La noi în Banat se colectăm. procedează în lunia Paștelui la cimitir, ce spune Mariana, cu adunatul ouălor. ouălor? Da, mergem în cimitir, ciocnim și care are oul cel mai tare adună toate ouăle care se sparg. Deci Adică la ouăle el sparte și se duce acasă și le și se mănâncă. duce acasă și le mănâncă. Câte o săptămână de zile mănâncă numai ouă. Dar uite, apropo de ouă, eu am mai auzit de un obicei în Ardeal care se numește crăiasa și
băieții merg la casele fetelor, iar fetele le dau ouă și bani. Așa am auzit eu. Și cine dă cele mai multe ouă și cei mai mulți bani, aia e crăiasa. Și apoi, nu știu, se face o horă acolo și toată lumea Sunt obiceiuri petrece. și obiceiuri, toată lumea. Foarte Ei, frumoase, uite, Luminița, chiar foarte am bătut frumoase. spuma, Băi, dar pot ce să o tare întorc e. așa, nu Întorceți că cade. poate cade. Nu, că eu sunt sigură. Ce faceți acum? Și acum voi turna spuma peste lapte. Vă pricepeți, vă pricepeți. Așa, da, pentru că am învățat și Se eu vede și că am... sunteți soție și mamă. Și la tine, Mari. Mulțumesc. Nu știu cât de mult se vede, că mai se întâmplă câteodată și greșeli, să nu-ți iasă ce trebuie. Bine, acum și la bucătarii ăia iscusiți se întâmplă, nu băieți? Da, păi da. Acum Așa, și lăsăm se să acceptă. fiarbă laptele Da. ca aburul din lapte să pătrundă spuma. Aoleu, dar începe să se umfle? N-are Nu dă nimic. peste? Nu dă peste, sigur că nu. Mi-e cam frică. Nu. Nu mai băgăm un lemn? Ia să vedem. Mai sunt lemne. Să nu pui lemne, că Nu? altfel o să... Să dea peste? Da, sigur că da. Dar nu vine să cred cât e de tare. Da, sigur, uite așa. Și se întărește și mai mult. Da? Așa, după aceea o spargem Mhm. în mai multe și lăsăm să pătrundă laptele prin spumă. Interesant, sincer, chiar nu am mai E o văzut chestie așa ceva. mai... În vopseaua asta naturală de ouă nu mai mestecăm? Sau o lăsăm pur și simplu să fiarbă? Să termine Mariana ouăle, ca după aceea să punem peste frunzele de ceapă și atunci acoperim din nou cu alt rând de ceapă. Nu, Mariana? Mie tare Da. mi-e frică că o să ni se stingă focul. Nu știu de ce am eu impresia asta, că nu mai facem nici ouă și nici lapte de pasăre. Ba, o să facem. Facem? Ai încredere în noi că suntem sigure pe ceea ce facem. Am încredere. Ia, Mari, să văd. Ce faci pe aici? Încerc. Merge treaba? Da, pentru că frunzulițele vreau să fie cât mai clar definite, puse pe ou, că atunci va Aha. ieși foarte frumoasă floricica. Mai e materie primă? Am destulă. Dar cu asta ce faci aici? A, Are o bucată de clisă. Ai la sfârșit, draga mea, să dăm luciul ok. oului. De gata, Dar nu mă mai avem bag. până la acea etapă, da? Da, da, da. Așa, hai să punem trifoiul, că tare drag mie trifoiul. Trifoiul cu 3 foi, cu 4 foi. Cu 4 foi Foarte n-ai găsit. drăguț. N-am găsit, dar Las că aduce și ăsta noroc. da. Așa, luminița Ce dragă. faceți? Da? Acum eu voi lua spuma. Și eu voi sta Trag jos și un mă pic voi uita. ceaunul la o parte și voi lua spuma și o voi pune din nou în castron. Păi gata, s-a făcut? Bineînțeles, dar mai avem Păi de și cum lucru. știți că e gata? Când se ține foarte bine? Când se ține foarte bine și stă așa pufoasă. Ha, Când stă da, pufoasă. da. Înseamnă că e fiartă. Uite cum se Da, ține una chiar de se cealaltă. ține. Nu mă gândeam că există o astfel de rețetă. Sunt foarte sigură că mulți cei care privesc își vor aduce aminte de acest desert, chiar dacă nu l-au mai mâncat Vă de aduceți mult. aminte de copilărie, așa-i? Cu Când dragă faceți inimă. această rețetă? De-aia am ales să fac ceva foarte rustic din copilăria mea, că puteam să alegem să facem ceva ce se poartă acum, ce se... Prăjitură? Vreo prăjitură, dar nu. Că nu ne interesează. Chiar- Noi vrem să mai fim copii odată. Exact. Chiar vreau să ducem oamenii în lumea aceea de demult. Așa, și acum îl lăsăm la o parte și acum să se răcească, nu? lăsăm să se răcească. Acum procedăm, Da. lăsăm așa pe margine laptele și procedăm în felul următor. Batem ouăle. Am Le, ghicit. le amestecăm bine gălbenușurile, așa, Cu făină? și cu făină. Cum să zic eu? Se mai pune și budincă. Da. Se mai pune și un pic de budincă, dar Fiecare după de obicei, preferință. da, de obicei făină. Așa. Făină, da. Punem și cu zahărul. Dar trebuie o anumită cantitate, nu? Sau după ouă? 5, de obicei la 3 ouă, asta e porția. Da. La 3 ouă se pun 5 linguri de zahăr, o budincuță sau 2 linguri de făină, depinde cum
vrem să fie. Bunica mea, Și să un știți pic de că sare. acasă le făcea toate după ochi și ieșeau foarte, Și eu mai bine. procedez în felul următor. Deci, nu știu, aveai așa ochiul format, nu îi trebuia rețetă, nu trebuia nimic Avem ca aici să un pic cântărească. de zahăr vanilat. Zahăr vanilat, da. Pudră, așa, vanilat, așa. Bun. Deci sare, zahăr, zahăr vanilat. Așa, și Bun. amestecăm bine, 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 bine. Da, văd că și Mari e Noi cu nu treaba mai pe lucrăm, sfârșite. noi nu cântăm. Cântăm. Mari, păi termină ouăle și te rog frumos să ne cânti o priceasnă, că știu că la tine în zonă se cântă pricesne. Da, Nu? să știi. Aici în Mai Banat ales se cum cântă... ți-am spus că în Vinerea Mare noi încondeam ouăle la Maramureș și acasă, cu mama împreună. Așa ar fi frumos să cântăm o priceaznă, pentru că Mântuitorul nostru s-a răstignit pe cruce pentru păcatele noastre și ouăle roșii cam reprezintă sângele Mântuitorului nostru, nu? Așa că ar fi frumos să cântăm o priceaznă, nu? Păi imediat cum vei termina ouăle, te rog frumos ca să ne cânti o priceaznă, ca să aibă spor, doamna Maria, aici când ne face laptele de pasăre. Așa. Să fie mai gustos. Mă întrebai Mare drag. dacă la noi în Banat se cântau pricesne. Nu. În zona de unde eu provin, în subzona băilor herculane, La Cornereva. la Cornereva, nu se cântau pricesne, din păcate. Cântam doine, frumos, Păi după delectam aia cu tot ce-ați felul zice de... să ne cântați și dumneavoastră o doină, așa live? Cu după dragă ce... inimă. După ce termin... Sau puteți să ne cântați și acum, cum Da? vreți? Dar cum să nu vă ascultăm? Da, de exemplu, mie îmi vine în minte acum o doină foarte veche, foarte frumoasă, care nu prea se cântă, din păcate. De ce? Și, păi, nu știu... N-a mai fost preluată. Tot, da, eu am încercat să o înregistrez ca să o aduc la lumină, pentru că e păcat. Sunt foarte multe doine care deja nu mai se cântă și copiii, tineretul caută tot felul de improvizații și e păcat. Și sună așa. De exemplu, la o sărbătoare, nora gătește în casă. Și atunci eu voi Și cânta... soacra nu face nimic? Ba, și soacra, bineînțeles, dar nora e, e pe primul plan. Ca să se pună bine cu soacra. Și, da. Și eu voi cânta doina Mărie, Mărie. Mărie, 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 nu ți-am spus eu ție, nu ți-am spus eu ție, că-i greu la socrie. Ce scoli de dimineață, cu vadăra în fântână, cu mătura în mână, cu furca la brâu, cu vadăra la râu. Foarte, foarte tare frumos, doamna frumoasă. Maria. Chiar stăteam așa și mă gândeam ce frumos trebuie să fi fost atunci când toată lumea se aduna la așezătoare, mai făceau mâncare, mai spuneau o glumă, mai cântau un cântec. Cred că era foarte, foarte frumos. Chiar, ați prins șezători? Am prins șezători, dar la noi se făcea clacă. tot același sau lucru. primăvara, da, mai ales toamna când se culegea cucuruzul. Făceam placă cu vecinii și țin minte că în fiecare seară se adunau vecinii la câte o casă și ghijeam la cucuruz. Bătrânele făceau crofne. Crofne? Știi ce să Nu, crofne? nu știu. Gogoașe. Gogoși. Crofne, Ah, spunem da, da, noi. da, da. Sau, eu știu, ceva. În primul rând fierbeau răchie. Ca să se Și- cinstească. Normal. Și atunci începeau. Povesteau ce-o făcut vecinul cu tare, ce-o făcut vecinul cu O tare. mică vârfă. Mai spuneau și câte un banc, mai câte o glumă, mai aruncau cu câte un cucuruz
băieții după fete, Așa că de erau drag. și fete, bineînțeles, se adunau și fete. Și uite așa, se lucra lucrul câmpului. Mi-aduc aminte că tăticul meu cânta la clarinet pe vremea când eu eram copil. Și bunicul meu cânta la cimpoi. Și atunci se încinta Familie după plină ce... de muzică. Da, eu provin dintr-o familie foarte populară. Ce faceți? Spuneți laptele? Acum, deci după ce am frecat, că așa se spune, am frecat făina cu ouăle și am pus lapte rece Așa. ca să se omogenizeze un pic. Uai, dar câtă lapte trebuie? Da, pentru că și compoziția e Mă multă. întreb, oare o să-mi placă laptele de pasăre? O să-ți placă, te asigur eu că o să-ți placă. Eu nu prea mă pentru împac că bine cu are- laptele, de aia zic, dar poate că Nici ăsta de nu- pasăre e Nu-ți special. dai seama că e lapte de lapte, e lapte de pasăre. Da, clar. Ia să mă uit acolo, ce se mai întâmplă? Totul e ok. Draga mea, cred Mari, că ar văd fi că tu ai avut timpul, grijă. Eu tot stau, n-am Stai, vrut să-i stai. deranjez Da. poveștile lui Maria. Așa. Și eu mai interesante, că mămuca mea de-abia aștepta Paștele și ca și mămuca ta și ca mămuca lui Maria, că în orice zonă copiii nu erau răsfățați decât la sărbători. Și atunci mămuca mea îmbrăca o haină nouă, mama bună îi cosea o cămeșă, o poală nouă și așteptau cu mare entuziasm și dragoste în suflet Sfintele Paști. De ce? Se postea și se ruga la Maramureș lumea. Înțelegi? Da. Și acum Și se dacă mai nu-mi postește. dai voie, mă prind următoarele Paști și ouăle tăi nu ți le fărbui. Dar te rog, Dăm hai să le voie, punem. dăm Îți voie. dau voie Te și rog după aia frumos. când și o priceasnă, Cu da? mare drag. Hai, pune-le acolo. Deci pur și simplu le bagi în apa fiartă, în foi de ghijă, nu? Așa se zice. Ceapă, Banat. da. În foi de ceapă, De în ceapă. ghije, În în ghijă. ghije. Și la tine tot așa, nu? Nu, foi de ceapă, Foi de ceapă. La noi știi cum se spune? Cojile, Ghioși de ceapă. cojile de la Ghioși. ceapă, cojile de la ceapă. Și va căpăta o culoare frumoasă. Roșie, un roșie. Exact, un roșu natural, fără probleme că ne-am putea îmbolnăvi, fără nicio grijă. Dacă știm foarte bine că bunicii noștri cu toți au fost tare sănătoși. Să știi că au fost sănătoși și mâncau clise și mâncau ceapă și toată lumea era sănătoasă. Eu mi-aduc aminte că Așa, Opa. draga mea, bunica mea aduna o rădăcină de roibă, se chema. Roibă, Nu știu roibă, cum arată, nu știu cum. deci nu mai știu cum Știu arată, un dar știu cântec, foaie verde, denumirea. flori de, foi de roibă. Punea rădăcinile acelea amestecate cu ghioșile astea de ceapă și se înroșeau ouăle, extraordinar de frumos se făceau și punea eu mă îndrept spre sobă. Hai, dar tu ce faci Te las, acum? Puneau untură, le curăța cu untură, așa le, Ce faci acum? Draga mea. strălucea. Oțet. Dacă nu pun oțet și sare, Așa? mă voi fărbui și eu pe degete în momentul în care voi Hai lua să vă- acest Dă ciorap. să-ți țin eu asta. Te rog. Și Așa? sarea să putem decoji mai ușor roul, da? Deci punem și un chip de serios? oțet. Toată da? cana? 4-5 linguri. Nu o să depinde. miroase ouăle a oțet. Nu? Nu? Nu. Și Da. sare, da? Da. Așa. Punem o linguriță cu vârf, numai că aici lingurița are altă măsură. Da. Da? Bun. Și așteptăm să fiarbă ouăle noastre și să capete o Nu le culoare amestecăm, frumoasă. nu? Nu e nevoie. Bun. Așa. Și acum, pur și simplu, stăm, nu? Da, așteptăm să fiarbă. Așteptăm să fie. Până voi așteptați să fiarbă ouăle, Așa. eu o să merg cu compoziția asta care Așa. s-a Mă omogenizat, dau la o parte. s-a făcut ca o Și eu, pastă și eu. așa, te rog să Hai, mă nevastă, iert, hai, și nevastă. așa, mulțumesc. Și Eu mă pun acum pe iau pat din și nou mă uit. telul pe care l-am pus bine acolo sus ca să-l am la îndemână și voi amesteca bine lapte și între timp torn gălbenușurile și cu făina. Uite ce galbene au ieșit de la dacă sunt de gălbenușuri, țară. sigur. Sunt de țară, de la găinile de acasă, de De la Cornereva. le-ați Cornereva, adus. sigur, sigur. Mariana, te rog frumos să mă ajuți. Cu drag. Și acum acum? dăm cu telul, ca să nu se prindă de oală, de ceaunul nostru, până se îngroașă un pic și dă un clocot două. Mhm.